Există teste de măsurare a coeficientului de inteligență culturală, aceia vor fi programatorii viitorului. Pentru că AI în momentul de față este bazat pe limbaj, nu-ți mai trebuie coding. Și sunt de acord cu dumnealui, în curând vor fi două tipuri de oameni pe pământul ăsta: aristocrații epistemici și sclavii epistemici. Suntem un overload de informații și suntem bombardați. Și suntem uneori obosiți. Există se numește cultural fatigue. Bine ați venit la Heroes Podcast, un podcast dedicat celor care vor să exceleze în meseria de HR, dar și persoanelor care vor să înțeleagă piața muncii și trendurile din România. Astăzi o avem alături de noi pe Ana Răduț. Bine ai venit, Ana! Bine te-am găsit, Delia, mă bucur foarte mult să fiu aici. Așteptam cu nerăbdare, vă cunosc și am lucrat cu voi de cel puțin 3 ani împreună, și întotdeauna am avut o limbă comună, cum s-ar spune. Iar rezultatele pe care oamenii din compania noastră le-au avut în urma cursurilor voastre chiar se văd și chiar mă bucur enorm de mult că pun în practică ceea ce am învățat. Eu sunt Ana Răduț, sunt Ana Raluca Răduț. Hai să mă prezint așa, să spun ceva despre rolurile mele. Exact. Așa. Cine ești, ce faci, câte roluri ai, cum te descurci cu fiecare. Rolurile mele în momentul de față în viață sunt, bineînțeles, cel de mamă, cel de iubită, cel de prietenă și unul dintre cele mai importante roluri, cel de mentor al dezvoltării în compania mea, în care lucrez de 8 ani. În care companie? În Pepco. Tocmai vorbeam cu Delia mai devreme că mă regăsesc atât de mult în misiunea Pepco. De ce? Pentru că Pepco există ca să ofere comunității, și mă simt acolo, comunității copiilor zâmbete, mamelor liniște, comoditate familiilor. De asta suntem în toată țara asta, avem peste 450 de magazine. Wow. Da? Un număr impresionant. Mă regăsesc în fiecare zi, nu doar în valorile companiei, ci în comportamente și în misiunea aceasta de a aduce în comunitățile noastre zâmbetul și bunăstarea în familiile care poate nu au bugete foarte mari. Rolul meu este de HRBP, HR Business Partner. Lucrez la Pepco de 8 ani de zile și am crescut generații întregi de store manageri. Înainte de asta am lucrat cu mândrie la BCR și împreună cu colegii mei am deschis în 2005 contact center-ul BCR. Și l-am ridicat. Salut colegii mei, foștii mei de colegi care încă sunt acolo și cu care încă mai țin legătura. Ce frumos! Și bineînțeles, înainte am lucrat, sunt o persoană foarte loială, doar la 3 companii am lucrat, 24 de ani de experiență în Learning and Development. Deci asta ai păstrat, partea asta de... Da, și HRBP. Deci cumva eu sunt un intraprenor. Da? Am fost de multe ori întrebată: Ana, dar de ce nu-ți faci propria ta firmă? Ana, dar de ce nu te faci tu antreprenor? Pentru că poți, pentru că știi, pentru că... Și am zis, de fiecare dată am stat și m-am gândit, ok, da, așa este, dar prefer să fiu intraprenor. De ce? Pentru că îmi place enorm să văd oamenii cum cresc. Să iau de mici și să-i văd cum se transformă de la an la an. Și într-o organizație ai posibilitatea asta, ai un număr mare de oameni și vezi foarte bine, poți să clădești versus când ești antreprenor sau o firmă externă, știi, Delia? Când vine o firmă externă, cum suntem cu voi
de 3 ani de zile lucrăm în continuu și continuăm să lucrăm pe limbile străine. Voi deja ne cunoașteți, străinării voștri ne cunosc, dar e altceva când ești Da. da? Și trăiești misiunea Trăiesc misiunea și o transmit oamenilor și o simt în fiecare moment și în fiecare comportament pe care noi, fiecare din echipă, simțim și îl simțim și îl manifestăm în fiecare zi. Ok, ce frumos sună. Da. Și uite, mi-a venit în minte o întrebare, ziceai de Pepco. Știm cu toții că Pepco nu este un brand românesc, este un brand internațional. Internațional, da. Și întrebarea care mi-a venit în minte este următoarea. Cum reușești tu, și nu numai tu, dar oamenii care lucrează acolo, să funcționeze în echipe multiculturale? Ai ridicat un subiect foarte interesant și foarte actual în momentul de față. Da, Pepco și nu doar Pepco, în momentul de față este prezent în 18 țări din Europa. Și bineînțeles, limba comună, ca să ne înțelegem, este engleza. Și misiunea. Da, iar noi între noi toți ne întâlnim împreună într-o grămadă de ședințe, de call-uri. Lucrăm nu doar pe departamente, ci și interdepartamental, scuze. Și întotdeauna, știi ce-mi place? De la început, când am început să lucrăm cu atât de multe țări, primul disclaimer a fost keep in mind, la toată lumea, să țină cont de faptul că engleza nu este limba nativă a niciunuia dintre noi. Ce frumos. Foarte frumos. Și asta cred că v-a eliberat foarte mult. Enorm. N-am mai pus presiunea aia să-și... Stai, am pronunțat corect, am folosit structura gramaticală corectă. Exact. Și atunci a devenit o înțelegere între noi. Ne putem... stai puțin, spune din nou, folosește alte cuvinte. Asta parafrazăm, ne ajutăm unii pe alții. Sunt mult mai deschiși, mai înțelegători. Exact. Și chiar dacă sunt șefi mai mari sau eu știu alte, nu ne este teamă, pentru că este o cultură deschisă. Nu ne este teamă să spunem stai că nu vine cuvântul. Exact, nu vine. Help me. De multe ori nici în limba maternă nu Exact. Da. Și nu numai că ești înțeles, dar ești și susținut. Suntem cu tine, bine. Hai, încearcă, hai că poți. Hai, deschidem Google. Hai, spune-mi în română că îți caut eu. Și acest lucru nu numai că este încurajator pentru a te deschide cu totul, pentru a-ți deschide creativitatea, pentru a-ți deschide nu doar raționalul, ci și emoționalul. Și prinzi încredere în tine, Absolut. Curaj în a te exprima, în a găsi soluții. Absolut. Și ce-mi place că de 3 ani de când facem cu voi engleză, am colegi care au plecat de la Ana, eu nu pot să vorbesc, eu știu, dar nu pot să vorbesc. Și după ce au făcut cursuri la voi, încet am zis, hai că am curaj, hai că spun și eu, hai că... Da? Și primind feedback de încurajare, chiar dacă nu s-au exprimat foarte corect, au primit feedback de încurajare și continuat. De fapt, despre asta este învățarea, Delia. Despre perseverență, despre consecvență. Și aici e un subiect, știu, foarte drag ție. Învățarea. Știu că învățarea în general, știu că ai și multe subiecte preferate, însă acum m-aș opri pe unul foarte drag ție, limbile străine. Știu că tu ești poliglot. Câte limbi vorbești? În momentul de față 7. 3 sunt fluentă și restul înțeleg aproape tot, pot să citesc și încă mai cer cumva, lasă-mă să mă gândesc cum să pronunț, mai cer permisiunea. Să te-aș ruga să enumeri limbile pe care tu le stăpânești. Hai să-ți povestesc ceva. Ok. Eu n-am fost niciodată bună la matematică. Și de mică. Și atunci, cumva am fost bună la
tot ce înseamnă parte de limbi străine. Și am compensat toată logica matematică cu logica limbilor străine. Și de fapt, a metodei de învățare a limbilor străine. Prima mea limbă străină a fost franceza, pe care o vorbesc fluent. În vremea noastră, exact, asta era. Pe care nu doar că o vorbesc fluent, dar mai am încă și vise în franceză. Deci încă visez în franceză, pentru că am lucrat foarte mult timp. Am făcut școala franceză, eu n-am făcut geografia României, am făcut geografia Franței. Ok. Da, chiar la liceu, la liceu Cuza din Galați am avut clasă specială cu matematică în franceză, geografie, chimie, totul era în franceză. Și apoi la Softwin am vorbit și am lucrat 5 ani cu francezii și câte 16 ore pe zi. Pe atunci nu era asta, eu nu lucrez, echilibru. Atunci lucram să învăț. Avea un obiectiv foarte clar, să înveți. Da. Și acum revenim la limbi. Franceza este cea pe care o vorbesc fluent și o visez. Apoi engleza, pe care nu am făcut-o niciodată la școală. Dar vorbesc și engleză fluent. Știi de ce? De ce? Că mi-a trebuit și că mi-a plăcut. Deci poți să înveți și din trebuie. Absolut. Nu că acum toată lumea fuge de trebuie, nu mai vrea nimeni să audă de trebuie. Trebuie. Deci te ajută acest trebuie. Absolut. Absolut. Dacă vrei o să vorbim în altul, despre, știi acum, ce ne pasionează, să alegem să facem ce ne pasionează. Da? O să îmbătrânești până găsești tu ce te pasionează. Așa că mai bine faci multe și găsești ceea ce faci. De trebuie. Pasiune. Da. Și revenind la engleză, nu am făcut niciodată la școală, n-am făcut niciun curs, sunt autodidact în principiu. Mi-a trebuit. Și învățând franceză în școală, am învățat și rusă. Bineînțeles. Da. Și era la mod. Da. Și nu că am învățat, învăț și în momentul de față, înțeleg, știu bine, nu-l citesc pe Dostoevski, da, dar de purtată conversație sau de înțeles, da, pot. Și după aceea, bineînțeles că a venit partea cu limbile latine. Păi dacă știi franceză, italiana și spaniola, uite, iar portugheza este o minunăție de limbă. E o moldovenească extraordinară. Și îmi place. E cea mai asemănătoare cu limba română. Vai. Și este limba mai pasională decât franceza. Este mai pasională decât, nu știu, limbile astea de spaniola sau... așa o simt eu cel puțin, asta e părerea mea. Da. Și bineînțeles, de 1 an și jumătate, 2 ani, mai exact, 384 de zile în continuu, învăț greacă. Da, zile. De ce zile? Ei, nu poți să înveți o limbă străină dacă nu exersezi în fiecare zi. Minim un sfert de oră. Ok. Învăț greacă. Deci, uite, dovada vie că exercițiul zilnic chiar ajută și nu poți să scapi de el. Chiar e un trebuie. Este un obicei. Așa cum asta ne facem, da. Așa cum avem fiecare obiceiul, ne trezim dimineața, știi? Igiena zilnică. Exact. Ne ducem, ne spălăm pe dinți, punem cafeaua. La mine, da, termin ziua de muncă, relaxarea mea este să deschid, să fac un pic de greacă, un pic de portugheză, un pic de rusă, câte un pic din fiecare. Știi ce efect are? Ia, ce efect are? Suplinește toată logica matematică pe care ai fi învățat-o vreodată. De ce? Pentru că dezvoltă neuroplasticitatea creierului. Avem foarte multe informații și ne abundă. Da. Da? Mai ales suntem un overload de informații și suntem bombardați. Și suntem uneori obosiți. Există se numește cultural fatigue, mai nou, da? Sau oboseală de suprainformații. La ce mă ajută pe mine învățarea limbilor străine și trecerea de la o limbă la alta
învăț greacă cu alt alfabet, rusă cu alt alfabet, portugheză cu alt alfabet. Vorbesc în franceză și spaniolă și italiană, mă înregistrez ca să îmi păstrez cursivitatea. Engleza o vorbesc în fiecare zi la serviciu. De ce? Pentru că astfel creierul meu face acele conexiuni și acele, s-a mai vorbit despre autostrăzi neuronale. Da. Care mă ajută să fac acele conexiuni, acele filtre între informațiile care sunt importante pentru mine și care nu sunt care pot fi date la o parte, care sunt importante pentru prioritățile mele, care sunt scopurile mele, ce trebuie să învăț acum, ce dau la o parte, ce bag în sertărașul memoriei pe termen lung, ce pot să ajut creierul să elimine ca să facă loc la altele. A învăța mai multe limbi străine, sunt și studii, o pot, dacă sunteți curioși, o pot cita aici pe doctor Evelina Fedorovka, cam așa ceva. Da? O să vă dau linkul, puneți în descriere la YouTube. Super. Fedorka, cam așa ceva. Care a descoperit la RMN și a făcut un studiu pe creierul poligloților. Și a descoperit la RMN răspunsurile creierului nostru în momentul în care poligloții auzeau diferite limbi pe care le cunosc mai mult sau mai puțin, sau care le sunt dragi, sau la care au reticențe sau, foarte interesant, legate de amintirile și cum s-au simțit oamenii în momentul în care au învățat o limbă sau ce traume au avut în momentul în care foloseau o anumită limbă. Sau au fost într-o anumită conjunctură, Exact. în oraș. Delia este, știi cum se învață cel mai ușor o limbă străină? Din iubire. Dacă te îndrăgostești. E cea mai frumoasă și cea mai tare motivație să înveți să vorbești pe limba celui iubit. Știți câți expați sunt aici, s-au căsătorit cu români și au învățat româna, care nu e o limbă ușoară. Da. Și iubirea. Deci îndrăgostește-te, dacă vrei să înveți o limbă străină, îndrăgostește-te de o persoană din acea cultură și ai să vezi cum îți vine natural. Ai o motivație intrinsecă, îți vine dimineața să te trezești să înveți acea limbă. Dar noi acum nu tragem concluzia că tu te-ai îndrăgostit de 7 persoane din 7 culturi diferite, da? Nu, asta e o metodă. M-am îndrăgostit pur și simplu de metoda. De învățarea limbilor străine. Poate că am avut și o abilitate de mică. Și ce-ți mai trebuie să înveți mai multe limbi străine? Ureche muzical. Ureche muzical. Deci asta. Deci, odată ce începi să faci diferenț și faci legătura, by the way, învăț și polonă, dar învăț polonă prin rusă. Învăț greacă prin engleză și română. Și să-ți povestesc ceva interesant despre greacă și română. Învăț din franceză portugheză. Înțelegi? Deci de ce? Nu ai luat engleza la fiecare să înveți prin engleză? Nu. Engleza, învățându-le pe altele, mi-am îmbunătățit și engleza. Exact. Învățând portugheza prin franceză este mai ușor decât să înveți din engleză în portugheză. Deci trebuie să ai metodă. Odată ce îți faci o metodă, poți să înveți toate limbile Și încă ceva, deci odată iubirea, deci îndrăgosteala este un motivator din ăla intrinsec. Al doilea fapt care favorizează învățarea unor limbi străine este curiozitatea culturală. Vei învăța o limbă străină dacă mai întâi te
te duci acolo, studiezi cultura oamenilor de Ești acolo. observator în Ești prima fază. observator, le înțelegi cum se raportează la lume, cum se raportează la natură. De ce reacționează, cum reacționează, când Exact. reacționează. Exact, exact. Știi că există triburi în America Latină, cred că în America de Sud, care nu au stânga-dreapta. Sau nu au Da. lângă tine, nu, folosesc semnele cardinale. Da. Deci nu zic stânga-dreapta, spun la nord La de nord tine, de tine, la nord-vest de tine sau la nord-est de mine. Este foarte interesant. Îți dai seama, noi nici nu am înțelege nimic. Că Face parte din cultura română. da. E ca acum pregătim un workshop de, să spunem, diversitate, incluziune și multiculturalism pentru colegii noștri din cele 18 țări PEPCO și m-am gândit să nu folosesc, nu știu, acela clasicul workshop, haide să vedem care sunt biasurile și să trecem peste ele și să fim cu aceleași prezentări. Exact. Și... Da. Și am zis, hai să facem ceva fun. Hai să facem ceva despre fiecare cultură în parte și să ne împărtășim, să facem jocuri între noi și să ne împărtășim ceva funny despre culturile noastre. Da? Și m-am gândit așa, ce aș putea să spun eu funny din cultura română? Deci, știți cât de interesant este, sau explică unui străin, că era și pe internet chestia asta, explică unui străin cum răspunzi tu la faptul că vin să-ți dau o veste bună. Să mor tu. Nu? Așa spune din familiar. Da. Este de fapt, vezi, cuvintele sunt sau ceva, clasicul, mă trage curentul. Exact, mă trage curentul, da? Iată, să mor tu. Da. Dar primești o veste bună. Cum traduci tu asta unui British? Exact. Poți să traduci. Și atunci aș vrea să fac astfel de workshop-uri în care mai întâi să ne cunoaștem. Și după aia hai să-i lăsăm hai să le dăm oamenilor Adică să te deschizi. Da, acel credit că vor conștientiza singuri. Pentru că oamenii pot. Da. Să nu le mai dăm noi mură în gură. Corect. Și să favorizăm mai întâi cunoașterea prin... eu am vrut să-l numesc Coffee with a view to each other's heart. Da, sună foarte bine. Da, hai să ne uităm puțin la sufletele noastre, să trecem de barierele lingvistice și de limbă și să te cunosc. Vreau să te cunosc. Pe tine ca om. Pe tine ca om, pe tine ca și făcând parte dintr-o cultură. Și acum, legătura între cultură și limbă. Și ce îmi place, acum când învăț greacă, eu am fost, de fapt, olimpică și la latină. Da, am fost la olimpiadă la latină. Deci, cât de nerdy, Așa. De ce? Pentru că eu am învățat latina nu ca pe o limbă străină, ci ca pe o resursă. Știi cum făceam? Făceam rebus. Aveam texte de Cicero sau de Platon sau din filozofii greci antici, bineînțeles în greacă antică și cu dicționar. Pe vremea aia nu. Da. Dicționarul era bază. Aveam dicționar, grec, dicționar latin și pur și simplu cu asta mă distram. Că nu era TikTok, nu era Instagram, nu era... Și uite ce bine ți-a prins. Uite ce bine. Da. Și, bineînțeles, am făcut filozofie, facultatea de filozofie și m-am specializat în antropologie culturală, că să vezi. Asta e pasiune. Și încet am descoperit, acum învățând greaca nouă, Nea Elenica, ce legături există de fapt între cultura noastră românească și mai ales Moldova, pentru că ei când au venit,
aici în Marea Neagră, au venit ca negustori și au creat orașe, orășele și s-au dus spre Moldova. Sunt cuvinte în limba română care sunt luate din greacă, dar au cu totul alți, nu, chiar opus, antonim, da? Poți să-mi dai un exemplu? Da, cum să nu. Cel mai simplu este elefteria. Elefteria înseamnă libertate. Da? Și a venit la noi, elefteria înseamnă libertate, adică să fii liber. Ce cuvânt avem noi în română? Cum se spune? Ești lefter. Ce înseamnă asta? Ești sărac. Nu mai ai niciun bani. Dar ia uitați cât de frumos a venit ideea de libertate, ești liber. Și știți de ce? Pentru că românii noștri se împrumutau la greci. Și când dădeau creditul înapoi, scăpau. Grecii spuneau ești lefterie, ești lefter. Și atunci românii au preluat această idee de sunt lefter, sunt liber, dar nu mai am un ban în buzunar, că i-am dat-o la grec, toți la grec, da? Înapoi. Sunt liber, dar am scăpat de datorie. Și la noi, în cultură, sau alt cuvânt, cherdizo. Cherdizo înseamnă în greacă a câștiga. Ok. Știi cum se spune în Moldova la a pierde? A cherdi. Cherdi. Da. Cherdi, da? În Moldova și în, corect. În Bucovina, cherdi. Invers. Și de ce? Grecul câștigă, românul pierde. Cherdi. Păi întotdeauna se echilibrează, știi cum e? Unul câștigă, altul pierde. Exact. Ana, este fascinant să stau să te ascult povestind despre limbi străine. Mai facem. Vreau să te întreb acum, știu că am vorbit un pic înainte de a intra în emisie, am vorbit un pic despre inteligența culturală. Și te rog să dezvolți un pic acest concept. De ce? Pentru că nu este atât de cunoscut încă. Trăim într-o lume globală. Nu mai există, au dispărut bariere, au dispărut frontiere. Și așa cum există o inteligență, un coeficient sau o inteligență, coeficient de inteligență, coeficient de social, sau inteligență socială. Da. Și cea emoțională. Emoțională, bineînțeles. S-a dovedit că sunt oameni care au această inteligență culturală. Adică în ce constă asta? În ce constă? În faptul că te poți adapta foarte ușor la celelalte culturi cu care interacționezi. Și de unde a venit asta? De la acei globetrotteri, care sunt tot mai mulți acum, după pandemie. Sunt tot mai mulți și care împărtășesc valorile culturale din fiecare țară și de fapt ce fac tot posibil să se adapteze la locul, la cultura unde sunt. Da. Și cum se spune că și la lege, da? Neștiința legii nu te privează de a primi o pedeapsă. La fel și la cultură. Da? Nu poți să lucrezi sau să interacționezi cu alte culturi și să te duci și să faci gesturi, anumite gesturi care să însemne altceva în cultura aceea. Poți să jignești. Nimic nu te scuză. E ca la legea. Păi n-am știut că așa e legea. N-am știut că așa e cultura. În momentul în care o persoană devine globală și lucrează la nivel global, automat trebuie să își dezvolte această inteligență culturală. Trebuie să înțeleagă, să devină. Și uite că folosesc chiar cuvântul trebuie, uneori trebuie. Uneori trebuie să mă trezesc dimineața și să zic astăzi trebuie să fac asta. Îmi place, nu-mi place, mă doare capul.
Așa scuze găsim Așa scuze. tot N-am timpul, la timp, orice n-am pas. bani, n-am de alea, am auzit, da? O grămadă. Iar prin simplu fapt că ai acest mindset de growth, de dezvoltare, de deschidere, te face curios să te schimbi sau să fii deschis la alte culturi. Se poate și măsura. Există teste de măsurare a coeficientului de inteligență culturală și poți să-ți faci acele teste și să vezi unde te situezi și unde anume să mai lucrezi cu tine. Ce bias-uri ai, da? Ce prejudecăți ai față de acea cultură. Știi că spunem, italienii sunt așa. Nu, ăla e un bias. E o prejudecată. Nu putem să judecăm un popor întreg sau o cultură întreagă prin faptul că am înțeles interacțiune două pe care ai avut-o tu cu o persoană de acolo. Da, vezi cum ne deranjează și pe noi, când ni se pun etichete, că ei românii sunt așa, sunt așa, sunt așa și nu ne plac. Și e firesc să nu ne placă. Nu că nu ne plac, uneori ne supără. Da? Deci este așa, e o diferență foarte fină. Nu ne place ceva, ne și supără. Știi că putem să, nu-mi place. Uneori ne creează anumite, ne simțim mai prejos. Da. Ne subestimăm în fața celorlalți. Da? De ce? Pentru că ni se pune o etichetă. Da. Am învățat să nu mai pun etichete și să nu mai judec pe nimeni. Ce frumos e asta. Deci să nu mai judec pe nimeni. Cu toții avem o viață și un context pe care cei din afară nu-l știu. Corect, așa este. Suntem ca, da, eu pot să mă refer la ce văd la tine sau la ce faci. Dar văd o părticică din tine. Nu știu ce te-a dus pe tine să ajungi acolo. Așa n-am fost în papucii tăi. Da, ca și atunci nu am dreptul să te judec. Dreptul meu este să mă adaptez. Să am această mentalitate de creștere, această mentalitate de dezvoltare și în fiecare zi să învăț ceva nou. Și mă întorc la ce ai spus tu la început și să am curiozitatea. Absolut. Asta cred că deschide foarte multe uși. Curiozitatea. Ce le spun participanților mei în traininguri, mai ales când avem o aplicație nouă sau o noutate și mai ales la aplicație. Da? Vai, Ana, dar ce face butonul ăsta? Dar nu știu să fac asta. Arată-mi să fac asta, dar învață-mă cum să fac asta. Și le-am spus, dragii mei, noi am evoluat ca specie umană datorită faptului că am fost curioși și că ne-a fost foame. Da. Și de asta am ieșit din peșteră. Atâta timp cât ai acces la acele butoane și la acele aplicații pe userul tău, înseamnă că îți sunt dedicate și ai voie să le clichezi să vezi ce face butonul ăsta. Da. Și în momentul în care îți vei da voie să fii curios și să-ți dai voie să-ți urmezi, păi, îmi place brodatul. Ei, mă duc și mă uit și mă interesez și mă dezvolt pe ramura. Cunosc ațele. Este extraordinar. Nimic nu este descoperi. Nimic nu este mai preșos. Important este să ieșim din această mentalitate. La ce mă ajută broda? Nu mai e, că se cumpăr de la Pepco. Da? Eu sunt gata la Pepco. Brodatul e pentru sufletul tău. Da. Iar această schimbare de mentalitate, această growth mindset, este în a ne schimba mintea de la nu-i de mine, eu nu o să pot niciodată sau nu mă interesează, adică să fac altcineva, să fac altcineva. Eu nu am talent. Eu să fac programare, eu să învăț coding, păi eu n-am fost bună la matematică niciodată. Da, te-ai blocat, ți-ai pus tu singur barierele. Da? Și atunci, poate că eu m-am și născut cu asta, nu știu. Sau poate am învățat de la bunelul meu, care mi-a spus, poți orice.
Mhm. Da. Și atunci am zis, ok, Încep. poate că nu sunt bună la matematică. Am încercat, mi-am dat sufletul acolo. Atunci am zis, hai să încerc, că există o matematică și în muzică, există o matematică și în limbile străine. Mhm. Și atunci folosesc limbile străine și această bogăție pe care ți-o dau în gândire și în vocabular și în bogăție lingvistică, pentru că învățând cuvintele din mai multe limbi, automat tu faci conexiune între ele și în momentul acela vocabularul tău și modalitatea ta de a exprima, de a verbaliza gânduri, emoții, întrebarea despre lume și despre sine, în momentul acela îți vine automat normal. Ce vine și întrebarea, dar îți vin și răspunsurile, Absolut. că aici e farmecul. Și știi la ce ne mai ajută asta în momentul de față? Îți spune ceva large language models, AI. Da. Acum și în viitor, oamenii care vor avea competențele lingvistice, oamenii care vor avea capacitatea și abilitatea să exprime în cuvinte ceea ce gândesc, ceea ce simt, cei care vor reuși să pună întrebările care trebuie, cum trebuie, când trebuie, să rafineze, să facă aprofundare. Și să fie capabil să extragă răspunsul, să-l înțeleagă, să-l integreze. Aceia vor fi programatorii viitorului, pentru că AI în momentul de față este bazat pe limbaj, nu-ți mai trebuie coding. Da. El știe tu trebuie să-i limbi. dai comenzile. Absolut. Și pe urmă să interpretezi răspunsul Exact. care îți vine de la el. Cum gândim noi, Delia? Cum gândim? Când gândești, tu cum gândești? Foarte mult pe baza experienței din trecut, Da, faci legături, le pui unele cu celelalte. dar când vorbești cu tine, nu vorbești cu cuvinte și cu imagini? Ba da. Bun. Cei care nu mai citesc în momentul de față, cei care înghit imagini și informație non-stop, Nu se mai asimilează, merge totul mult Exact. prea repede. au un bagaj de cuvinte, chiar am scris un articol pe acest subiect pe LinkedIn, au un bagaj de cuvinte care este sub 10 de cuvinte, foarte sărac. Da. Paleta noastră de emoții, de gânduri este atât de bogată și totuși avem atât de puține cuvinte să o exprimăm. De asta există blocaje, de asta implodăm, pentru că nu le putem exprima, pentru că nu știm să le recunoaștem și să le verbalizăm. De ce? Pentru că nu avem vocabular, nu avem cuvinte în repertoriul nostru de cuvinte. Să identifice o anumită emoție, Absolut. stare și așa mai Absolut. departe. Întreabă un copil de 15-16 ani care nu a citit, că nu mai citesc, și s-a uitat doar pe Netflix la filme, întreabă-l ce simți acum, furie, și ce înseamnă furia și care sunt. Nu are coerență în a-ți exprima ce simte. Nu că nu știe, nu că nu le gândește, ci că pur și simplu nu are cuvintele pentru a le exprima. Da. De asta eu sunt adepta învățatului, a cititului. Poate sunt de modă veche. În același timp eu și ascult și învăț în fiecare zi. La mine este o zi pierdută dacă nu învăț ceva nou. Nu doar limbi străine. Orice nou. e. Și așa cum zicea și respectat domn Mircea Miclea, în curând, și sunt de acord cu dumnealui, în curând vor fi două tipuri de oameni pe pământul ăsta: aristocrații epistemici și sclavii epistemici. Aristocrații epistemici sunt cei care vor avea informația aici, iar sclavii epistemici sunt cei care vor avea la un click distanță, dar din păcate nu vor mai avea cuvintele cu care să o ceară. Ok, informația este acolo, dar trebuie să știi să o ceri.
și să o filtrezi. Și să o ceri și să o ceri. Absolut. Și să o ceri. Da, fascinantă ești, Ana. Ai foarte multe povești și foarte multe direcții și am acoperit doar o mică bucată din tot ce reprezinți tu și ce știi tu și ce te pasionează pe tine. Dar, din păcate, ne apropiem de final și ca să închidem tot așa într-o notă frumoasă, cum a fost întreg episodul acesta, te-aș ruga să transmiți câteva gânduri celor care ne urmăresc. Câteva gânduri, să nu se mai sperie de cuvântul învăța. Știu că are așa ne duce înapoi către școală, da? Fiți curioși. Fiți curioși și lăsați-vă curiozitatea. Nu există nu am timp, există doar nu mă interesează. Da? Am auzit pe atâția, nu am timp să învăț, nu am timp să fac cursul acesta, nu am timp, nu, este vorba de priorități. Este ca atunci când nu am timp să mă duc la sală. Nu, dacă îți pui un obiectiv, vei avea timp, pentru că timpul îl pui vine în lista de priorități. Deci, viitorul va fi al aristocraților epistemici. Băgați ceva și aici, pentru că singura bogăție cu care plecăm din lumea asta e ce avem aici și aici. Și lucrurile pe care le-am construit și le-am lăsat celorlalți. Nu plecăm cu nimic material, absolut nimic material și chiar tot ce e material dispare. Va rămâne spiritul nostru, va rămâne energia noastră informațională și cu cât aceasta este mai bogată și mai pură și mai plină de bine, da? De partea binelor, energie pozitivă, cu atât vom însemna ceva în universul ăsta. Îți mulțumesc foarte mult, Delia, că m-ai lăsat să transmit acest mesaj. Îți mulțumesc, Ana, a fost o conversație superbă și încheierea este la înălțimi. Cu drag. Dacă v-a plăcut și episodul de astăzi și ați găsit informații utile și interesante, nu uitați să dați like, share și subscribe canalului nostru de YouTube Eucom Business Language, pentru că vor urma și alte episoade captivante. Pe curând!